obosită. Deci aș putea dormi 3 zile continuu. Aceasta este ultima parte despre cum am plecat din Irak pe cont propriu după ce am petrecut acolo 2 săptămâni, unde am călătorit singură și am stat doar la localnici. În total a durat 58 de ore împărțite pe 3 zile. Am ajuns aici la punctul de frontieră între Irak, din partea de Kurdistan, și cu Turcia. Și acum așteptăm, acum este aproape și iftarul, de asta au fost și drăguți care mai este într-un share taxi, mă întreba dacă vreau să mănânc și eu ceva, dar nu am avut apetit deloc, pentru că nu prea am dormit și atunci când sunt mereu pe drumuri și mai în stres, nu prea îmi este foame. Însă da, se vede foarte frumos, dacă se vede cerul și luna. Și nu par să fie multe mașini, asta înseamnă, cred că o să trecem repede, adică sper. Și la punctul de frontieră între Irak și Turcia, what's the name of this border? Ibrahim Khalil border. If you can, don't come here. Like, I cannot film like now, but why to me, they just take the stuff out of the car. They take the stuff out of the car and they're just throwing it down. Like now I'm afraid where my luggage is, because I have there some souvenirs for my mom if they get broken. Like, I understand why some travelers say this was the worst border crossing and it takes so long. On the Kurdish side it was very fast, but now it takes a lot of time. When you think it's over, another one. 3 hours, 3 hours. Și în sudul Turciei am stat cu o familie pe care am găsit-o prin couchsurfing. A fost tare primitoare. Am avut și noroc, când share taxi m-a lăsat în fața casei, cineva din familie era acolo. M-au așteptat cu mâncare, cu ceai, am fost foarte bine primită, iar a doua zi am vizitat și o școală locală, pentru că gazda mea era directorul acelei școli. To the airport. Deci acum am un zbor cam de 2 ore și ceva până în Istanbul și acolo trebuie să aștept 8 ore până am celălalt zbor și trebuie și să-mi iau bagajul și să fac check-in-ul din nou. Sunt foarte obosită, dar măcar chiar acum citisem o știre că Statele Unite au spus angajaților să părăsească Irakul. Deci cine știe ce o să... Am ajuns acum și în Istanbul și am de așteptat 8 ore. Sunt atât de obosită. Mi-am luat ceva de mâncare. În avion nu prea nu pot să spun că am dormit, am ațipit. Este 2:41 dimineața. Am ajuns în Köln. Acum aștept bagajul. Încă n-am ajuns acasă. Mai durează. Însă sunt fericită că am ajuns cu bine.